Salut și bine v-am găsit la un nou tutorial. Numele meu este Andrei și sunt din partea Help PC Office aici. Acest tutorial o să-l fac în două părți pentru că o să instalăm împreună Windows XP pe o mașină virtuală. Eu voi folosi VirtualBox, așa că haideți să trecem la treabă. O să dăm pe nouă, Next, vom denumi mașina Windows XP. O selecta RAM, eu o să pun 870 de mega. Vă dau Next, Next, Next. Vă spun aici, haideți să te drag să pun o carte 50 de giga ca ajung pentru instalare. Și acum am creat mașina. O să mergem la setări, să facem câteva setări. Mergem la sistem, bifăm aici rețea, afișare, o să-l mărim la 128 de mega, dăm activează accelerarea video 2D, 3D și dăm OK. Și vom da pornește acum. Next. Aici dăm pe acest lucru și mergem unde avem imaginea cu Windows-ul, ISO. Eu am aici, dăm deschidere, să fie ISO neapărat. Dăm Next și Start și el acum va porni mașina virtuală. Da. Și nu a fost nevoie să la acel mesaj press any key to boot from CD. Nu a fost necesar să apăsăm pentru că el a găsit Windows-ul imediat. Și observați cât de repede s-a făcut setup starting Windows. S-a făcut așa de repede pentru că este o mașină virtuală. Că dacă ați fi făcut acest lucru pe calculatorul dumneavoastră, ar fi luat în jur de 2-3 minute. Depinde de calculator. Aici avem un meniu mai diferit. To set up a Windows XP now, press Enter. Dacă vrem să instalăm Windows XP, acum apăsăm Enter. To repair a Windows XP installation using Recovery Console, press R. Dacă vrem să reparăm Windows XP, apăsăm R. Și to quick setup withful installing Windows XP, press F3. Dacă vrem să renunțăm la instalarea Windows XP, apăsăm F3. Noi vrem să instalăm Windows XP, de aceea o să apăsăm Enter. Dacă vreți să citiți licența cum doriți, o să trec mai departe, o să apăs F8 și observați că avem hard de 51 de giga. Aici o să fac două partiții pentru că vreau să vă arăt și cum să fac și mai multe partiții, nu numai una. Dacă apăs Enter, o să facă doar o partiție. Uitați, mi-a făcut partițiune 1 new draft, o să dau Delete. Dacă vreți să ștergeți o partiție, apăsați Delete și apoi L. Haideți să apăsăm C de la Create Partition și să facem două partiții. Una de 25 de giga, dar trebuie megabytes, înseamnă 25.000. Apăsăm Enter. Și mai avem un partițiune space de 26 de giga, apăsăm C și dăm Enter. Și observați că avem partiția C și D. Și acest un partiționet space omega este al Windows-ului care depozitează, să zicem așa, documente de ale lui, aceeași chestie cu cei 100 de mega de la Windows 7 și cei 350 de mega de la Windows 8. Windows 8 fiind în varianta beta. Haideți să facem Windows-ul pe partiția C, apăsăm Enter și aici avem mai multe variante. Format the partition using the NetFS file system quick, adică varianta repede, și format the partition using the NetFS file system. Aici multă lume greșește. Această variantă cu Quick este când v-ați cumpărat un calculator nou, v-ați cumpărat un laptop nou sau mai știu eu ce și vreți să puneți pentru prima dată Windows XP, folosiți varianta Quick și dacă îl instalați nu știu câta oară, folosiți varianta fără Quick pentru că se va face o formatare completă, va șterge toate fișierele cele vechi și le va pune pe cele noi. Această mașină fiind nouă, nu a fost niciun Windows pus pe el, de aceea o să dau varianta Quick și apăsăm Enter. Și el acum va începe să formateze. Aici se va face repede, 20-100. Și acum va începe să copieze filele. Se va face mai repede un pic. Nu o să pun pauză pentru că vreau să vedeți cum decurge
crearea partițiilor. De asemenea, vreau să vă reamintesc că mai vizitați site-ul nostru helppc.tucos.ro. Puteți vă duceți la forum, puneți la secțiunea întrebările mele, puneți o întrebare legată de software și eu o să vă ajute cel mai scurt timp posibil. De asemenea, vreau să vă zic că vom căuta oameni care să facă videotutoriale, să fie serioși, să aibă o dicție cât de cât bună, să nu se bâlbâie. Și cine va dori, adresa mea de Yahoo Messenger, andrei_deiuțu@yahoo.com. Îmi dați accept și vom vorbi acolo, vă voi da cât mai multe detalii. Observați că a ajuns deja la 50%, aici la 51% am observat va sta un pic mai mult, dar nu stă foarte, foarte mult. Imediat va trece. Așteptăm un pic. De asemenea, o să fac tutoriale cum se instalează diverse programe, de exemplu cum se instalează pas cu pas Internet Explorer 8. Aceste tutoriale de la început sunt dedicate începătorilor care nu știu și vor să afle, de aceea le și fac. Dar mai încolo poate o să fac niște tutoriale mai serioase, mai frumoase, mai dificile, să zicem așa. De asemenea, după tutorialul cu Windows XP o să fac cu Windows Vista 7 și 8. O să fac și cu Windows 8. Uitați că a ajuns deja la 90%, 91, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și s-a făcut. Aici își va da un restart în 13 secunde, noi apăsăm Enter pentru restart computer. Se va restarta computerul. De asemenea, foarte important e să nu apăsați nimic și să nu scoateți CD-ul din unitate, e cea mai mare prostie care o puteți face. Îl lăsăm să își facă treaba. Și observați că merge. Da, și acum începe instalarea Windows-ului propriu-zisă. Și aici vreau să vă reamintesc că se face mai repede, pentru că este o mașină virtuală. De asemenea, când o să introduc product key-ul, nu voi pune pauză, o să lăsați să-l vedeți. Dați deja a început, installing Davis. Pe calculatorul dumneavoastră mai stătea vreo 2-3 minute până începea locul acesta. Se va face mai repede. De asemenea, vreau să vă zic că nu vreau să fac tutorialul cât mai lung. Vreau să-l fac maxim, dar maxim de o oră, ambele părți să fie. Sau chiar mai puțin, ar fi bine. Că nu vreau să lungesc după la 2-3 ore. La minutul 33 acolo, setup will complete in approximately 34 de minutes. La 33 va începe să facem câteva setări. Uitați, 33 și va începe. Așteptăm un pic. No, și după cum vedeți, trebuie să face câteva setări. Aici se încheie partea întâi al tutorialului cum se instalează Windows XP pe o mașină virtuală. O să revin cu partea a doua.